O țară 4. Nimm einen Ball für deine Hand. Bună din nou! Sunt personajul din O țară 3. Eu, al vostru torționar, securist, dragii mei. Azi, într-o țară 4, tot eu dau tonul vrei nu vrei. La fără de legi, anchete abuzive, porci și mișei. Am schimbat un pic coafura cu scuipat și ulei. Am lentile de contact, roz, chiar trebuie să-ți iei. Am informatori buni, sângeroși interlopi și la zei. Am și colaboratori judecători, procurori și polițai. Au semnat adeziuni la mine la birou, la securitate. Căci, cum vreau și dispun eu, ei vor face dreptate. Căci au semnat angajamente și o să cădesc pe spate. Le-am dat și grade de patrioți ofițeri de securitate. Știu, sunteți uimiți, dragii mei, voi mă știați procuror. De aia eu conduc o societate bonlavă și râd de mor. Am firme și bani în arhipelaguri virgine, dar și la obor. Și mai nou, ce să spun, la mănăstire sunt general major. Iar în timpul liber mă joc cu dosare pe post de procuror. Cu nevasta mea, ce are la tribunal ca grefieră un major. Am avansat. Nu mai dăm sentințe pe Skype și WhatsApp. Acum lucrăm legal, comunicăm și condamnăm securizat. Pe oricine vrem noi din a noastră țară 4, cum v-am arătat, și apoi nimeni nu răspunde, rămânem cu sufletul curat. Avem legile noastre, secrete și mafie avem și protocoale. La fel de secrete, toate, dar și profund ilegale, criminale. Cu scopul să băgăm mereu pe cine vrem noi la răcoare. Pe benefactorii noștri să îi scăpăm sigur de închisoare. Am de făcut servicii publice în dosare, la nivel mare. Am schimbat miniștri ca pe șosetele de la picioare. Am schimbat șef de parchete și 10 de judecătoare. Am schimbat legile justiției să nu mai am răspundere. Calc pe cadavre și inculpați condamnați pe nedrept. Nici nu mai există șefi să mă bat cu pumnii în piept. Eu merg la sigur, fără emoții, știu la ce să mă aștept. Doar am fost băiat sărac înainte de școala de drept. Nu mai există unul ca mine în tot Bandustanul, nici ca nevasta de la dozatoare ce de la anul a avansat pe dosar acolo unde e dulce banul. Puțină muncă la bășcălie și să curgă gologanul.
Nu e o casă cu o curte mai înaltă în o țară 4, acolo ies pe bandă condamnații mei cu smartul. Ei măcar n-au auzit de mine, învinuiesc sistemul. Doar noi fi fraier, ca în povestea cu oaia și lupul. Sunt zeul nou al justiției secrete, bazată pe protocoale. Iar portocalul sădit de mine a făcut mii de portocale. Ca să te pui cu mine, trebuie să fii tare la balamale. Altfel, ajungi carne tocată pentru piftele și sarmale. Sunt eminența cenușie a mafiei la alegerile locale. Sunt deja desemnat la timp și pentru cele generale. Am sabotat la greu legile noi și curate ale justiției. Ce ar fi ca la momentul pensionării și al dispariției să mă găsească vinovat de crime un elf al justiției? Ca să răspund penal și după amprentele dentiției, cam îngropa vreo 4 dispăruți într-un cavou, vreo 3 înalți funcționari sub șinele de la metrou, câțiva politicieni cinstiți la cap de tramvai, la depou. Am șters eu urmele profesional, doar nu eram bou. Mă tem însă de mâine pentru cariera mea în o țară 4. Nevasta mea judecătoare, la fel, îi este frică ca dracul. Că o să ajungem să murim de foame din nou toți 4. Că or să ne confiște vilele, mașinile scumpe și palatul. Nu că aș fi eu vreo mare valoare, dar așa ca fiecare m-am descurcat cum am putut și eu, fără supărare. Eu am avut șosete găurite, pantofi rupți în picioare. Nu aveam bani de concedii, de munte și de mare. Nu aveam bani, posibilități, nici de facultăți fiecare. Viețile noastre au fost un continuu compromis, cu crime, minciuna, turnătoria, ceva de nedescris. Nu degeaba colegii mei, în glumă, acuză, mi-au zis. Nemernicia mea m-a transformat într-un proscris. Dar ce puteam eu să fac? Un golan, un biet impegat, care cu interlopi am participat și la un jaf armat. Ca să o ducă bine copiii, în crimă și eu m-am băgat. Am cerut sentințe grele pe viață și mi-au aprobat. Acuză, ai grijă de mine, mereu și de nevasta obtuză. Deja jocul nostru vechi, de mult, nu mă mai amuză. Ai grijă de mine și de ea, că nimeni nu ne mai acuză. De-or fi unii, îi îngropi în pământ, la stadion, în peluză. Acuză? Țara asta mea 4 este în alte cărți și influențe. Cu povești sinistre
inventate, departe, și alte demențe. Tu fă-ți datoria de orc credincios și execută creanțe. De la toți care îți poruncesc, dar și de alte zdrențe. Acuză să fii umil, tu tot nu vei domni aici niciodată. Fii servitorul nostru, supus, dulce, cald ca o ciocolată. De oameni responsabili, de bine, să faci țara curată. De antreprenori autohtoni, să nu mai auzim niciodată. Noi avem alte planuri cu tine. Familia ta va fi bine. În țara 4 să-i arestezi pe toți. Asta vrem de la tine. Să le închizi firmele, spitalele, școlile și magazine. Uite cât de bogată-i țara ta, acuză, plină de resurse. Găsim tot ce e necesar aici, la voi, nu pe ascunse. Codri mari, bun de tăiat și multe sonde nepătrunse. Așa ca să mi-i termin pe toți corupții în disjunse. Și vă modernizăm noi, și codrii, și sondele neunse. Nu ne interesează ai voștri vinovați sau nevinovați. Să găsim totul ieftin și oamenii de muncă înfometați. Pe o parte, umpleți pușcăriile, iar pe alta, afară dați. Femei, copii și ai țării voastre 4, bravi erudiți bărbați. Acuză, turnător umil, noi te-am crescut și învățat. Din țăran prost te-am făcut mare bărbat de stat. Ai scăpat de spălat vagoanele, în gară ai atestat. Ai 2 salarii enorme. Nici tu nu te-ai așteptat. Nu ne dezamăgi. Securist acuză. Nici măcar în gând. Te vom găsi oricând, oriunde ai fi pe acest pământ. De ne trădezi pe noi, mai bine îți bagi mingea în fund. În viața asta de nimic, nimm einen Ball für deine Hand. Der Bandustan, Line 3. I know you have been waiting for your soul. A Country 3, a comic poem of big amplitude. Just like the joking Romanian from nature, he is sweet and a bit sour as well. Mummy, look at that dirty beggar, hungry and sick, who suffers from frost. They did not teach us at school, in the alphabet, to be careful, not to be like him. My dear boy is a scholar with a master and an engineer. Hit by this life, by luck
and by sorrow. How to know the ephemeral teacher that until yesterday was grocery salesman? Daddy, today at school my lady teacher asked me again, I do not know why, many times, where you work, where you go in the morning, after coffee, milk, bread, butter and jam. My lovely girl, I worked in the train station. At 3 o'clock, I woke up washing my face. I washed the wagons, I tell you, first time. To learn was too much. I could not. I was just as good as I could. I wrote lying complaints files to my colleagues. As promised, my road commitment, we were out of rails 3. At the monastery, I was running to do justice. I wrote entire books, all green and dry lies. Those people were even arrested. That's what I did every day. I always wrote. I do not care about them, just about my head. Nobody did not fire me. I got prizes. And your mother was pregnant with you. That was what I could do. A man of good, from God I did hell. One so good, one man I poured, that afternoon with the money I got, I was in town and I bought you shoes, dresses and one baby bed. I felt like no one, I was humble. I saw blood stains on white bed. Teeth removed with pliers under the iron. I saw tears on the clean napkin. You to be well, I was encouraged. I saw the cried eyes, swollen and hit, of those who were my victims and beaten bad. I saw their futile and destroyed lives by my great lies in the induced files. That's how we caught the revolution in a country too. The past does not matter, we counted on us. Me and mommy, and how we grow up on you. Still without honest work, but with mud, the revolution has gone slowly. I laughed so hard I was going to die. It was a new air, I was about to fly. Nights with the girls I was making love. It did not take a long time to get the repartition from the boys suspected of extinction. Where do you think, dear children? Well, as guardian at the penitentiary. I was a master in dealing with files. And even the biggest one, I bet, I
even had a great premonition. I will be working on files in another show. Same good relationships with the boys. With big blue eyes and index at CV. I transferred mommy, that was Porter, directly to the district court as Schreiber. Did not pass 3 years in drunkenness and despair, for I have heard of some VIP as our new free country 3, quick needed from evening to morning, attorneys, prosecutors and judges, and that our overpowering protector, when he appeared the sun was shine, enroll us at law faculty without exam, without frequency Monday, Wednesday and Friday, in the village at the girls' high school on the trail. After World War II was a disco dancing place. We earned plenty money well. Seeing how the things run, we said, wife, enroll at night studies, don't stay in vain. I enroll immediately, directly in the second year. Said and done. We both arrived in 3 years. New real men, we are the new men. Attorneys and I, brave chief of the penitentiary. By presidential decree, but not really. More by good references from the file. Mommy did not remain a lawyer. Far too much of what she once was, but you're dead, as you will see, after a year of drunks, women, and brine. I was enrolled by them at the magistracy. In 2 years, became prosecutor, one believe, and mommy, from hard-working seller at dispensers, became as good as me. She became a judge. And now, we are working both with files again. We are in the top of the society, each one. I falls into files and she gives sentences with no fear of God and without faith. We have golden phones with diamonds. We have each expensive cars of last generation. When she does not know what sentence to give, I'm sending it her on WhatsApp, written ready. When I do not know what lies in files, she sends me them on Skype as files. She pours into files, I give sentences. A new country 3, we build without faith, for they have given us everything we have, and for them poison we drink, as long as they give us everything. To be good
and after us the flood. What is a country free? What is the law? Words empty in one inert concept. We all four got to live good like a hell. The rest we will see in a country for. O țară 3. Line 3. Știu că ați așteptat cu sufletul la gură. O țară 3, un poem comic de anvergură. Așa cum românul glumeț de la natură e și dulce, dar și un pic acru pe măsură. Mami, uite-l pe cerșetorul, cel murdar, înfometat și bolnav, ce suferă de ger. Nu ne-a învățat la școală, în abecedar, să ne păzim, ca să n-ajungem ca el. Ei, dragul meu băiat, este un cărturar, un om erudit, cu master și inginer, lovit de viața asta, de noroc și amar. De unde să știe învățătorul efemer, ce până ieri era vânzător de aprozar? Tati, astăzi la școală, doamna profesoară m-a întrebat din nou, nu știu a câta oară: unde lucrezi tu? Unde te duci dimineața? După cafea, lapte, pâine, unt și dulceață. Ei, draga mea fată, eu am lucrat în gară. La 3 noaptea mă trezeam, spălam fața, spălam vagoanele, îți spun prima oară. Să învăț prea mult nu mă trăgea ața. Mă descurcam cum am putut și eu. Scriam dosare. La colegi turnam la greu. Așa cum prevedea angajamentul meu. Ieșeam din schimbul 3 la căile ferate, la mănăstire fugeam ca să fac dreptate. Tomuri întregi scriam, verzi și uscate. Acele persoane au fost chiar arestate. Asta făceam zi de zi, scriam mereu. Nu-mi păsa de ei, doar de capul meu. Nu mă dădea afară, luam prime. Iar mama ta era gravidă cu tine. Asta a fost ce puteam eu să fac. Om de bine, făceam din zeu drac. Odată așa de bine pe unul am turnat, după amiaza cu banii ce am luat, am fost în oraș și ți-am cumpărat botoșei, rochițe și un pătuț de copil. Mă simțeam un nimeni, eram umil. Vedeam pete de sânge pe albul din pat, dinți scoși cu cleștii sub fierul de călcat. Vedeam lacrimi pe șervețelul curat. S-o duceți voi bine, m-am îmbărbătat. Vedeam ochii plânși, umflați și vineți ai celor părâți de mine și crunt bătuți. Vedeam viețile lor zădărnicite și distruse
de minciunile mele grave în dosari induse. Așa am prins și Revoluția într-o țară doi. Nu mai conta trecutul, atunci contam noi, eu și mami, și cum vă creșteam pe voi. Tot fără muncă cinstită, tot cu noroi. A trecut încet și Revoluția așa ușor. Eu râdeam așa tare că era să mor. Era un aer nou, îmi venea să zbor. În nopțile cu fetele făceam amor. N-a durat mult, am primit repartiție de la băieții bănuiți de o dispariție. Unde credeți voi, copii dragi, oare? Ei bine, ca gardian la o închisoare. Eram un maestru în lucrul cu dosare și chiar cel mai tare vă fac prin soare. Am avut chiar o mare premoniție că voi lucra dosare în alta apartiție. Cu niște pile bune tot pe la băieți, cu ochi mari albaștri și la CV creți. Am transferat-o pe mami, ce era ușieră, direct la judecătorie, pe post de grefieră. Nu trecură în beții și desfrâu bine 3 ani, căci am auzit la niște barosani că în noua noastră liberă o țară 3, repede e nevoie de seară până în zori, de avocați, procurori și de judecători. Și că prea fericitul nostru protector, care când apărea soarele răsărea, ne înscrie la facultatea drept cu zor, fără frecvență, luni, miercuri și vinerea. În comună, la liceul de fete pe potecă. După războiul mondial, era discotecă. Câștigam bine, aveam banii grămadă. Văzând că merg treburile, ce am zis noi? Fă, te înscrii la seral, nu mai stai de pomană. Eu mă înscriu imediat, direct în anul 2. Zis și făcut. Am ajuns amândoi, în 3 ani, oamenii noi, adevărații noi oameni. Avocați și eu brav șef de penitenciar. Prin decret prezidențial, dar nu chiar. Mai mult, bunele referințe de la dosar. Mamia ta nu s-a mulțumit avocată. Mult prea mult față de ce era odată. Tati al tău, însă, după cum bine vezi, după un an de beții femei și de saramură, am fost înscris de ei și la magistratură. În 2 ani am ajuns procuror, n-o să crezi. Iar mami, din fata harnică de la dozatoare, a ajuns bine ca mine, adică judecătoare. Și acum lucrăm iar amândoi cu dosare. Suntem în crema societății fiecare. Eu torn în dosare și ea dă sentințe, fără frică în Dumnezeu, fără credințe. Avem telefoane de aur, cu diamante, mașini scumpe, șarmante. Când nu știe ea ce sentință să dea, o trimit eu pe WhatsApp, scrisă gata. Când nu știu eu ce să torn în dosare, mi le trimite ea pe Skype ca fișiere. Ea toarnă în dosare, eu dau sentințe, o țară 3, 9, clădim fără credințe.
căci ei ne-au dat tot ce avem. Și pentru ei, noi și o travă bem. Atâta timp cât ei ne dau totul, să fim bine, după noi potopul. Ce e aia o țară trei? Ce e ăla drept? Cuvinte goale, în un concept inert. Trebuie 4 să trăim bine ca dracu. Restul o vedea noi în o țară 4. Pe marea mea, auf meinem Meer. Bună, dragii mei, feți frumoși și cosânzene. Am dispărut la mare, cufundat în lene. La marea mea nu curge sângele în vene. Ești în rai și nu te mai scoli de vreme. E o mare caldă, verde-albastră și curată, în care liberi noi tot înotam odată. Ca un soldat brav, mort în armată. Ca lacrimile vărsate de a sa nevastă. Nu mai avem dorințe oarbe neîmplinite. Nu mai avem teamă, previziune, sentimente. S-au dus smarturile cu diamante aurite și diplomele noastre cu greu muncite. Nu ne mai vede nimeni incompetența, nici zâmbetele forțate și de complezență. Nu ne mai vede prostia dusă la demență, nici caracterul urât, făcut cioburi zdreanță. Uite, stau pe mijlocul mării mele negre. Îmi vine apa până la brâu, doar se vede. Văd vii lângă mine, cât poți tu de repede. Dar tu nu poți pluti, te neci în valurile grele. Ce pot să-ți fac eu? Nu am nicio putere. Sunt doar un suflet, plutind pe ape efemere. Văd că ești disperată și plângi de durere. Poate-i mai bine așa. Tot nu vroiai avere. Dar nu-i nimic. Eu stau aici pe marea mea. Doar sunt bărbatul tău iubit, nu altcineva. Asist ca Zeus, tăcut și calm, la drama ta. Și încerc să văd ce pot să aleg bun din ea. Ai dispărut deja de un ceas în adâncime. Poate-i mai bine acum singur pe lume. Simt chiar o ușurare. Nu mă țin de glume. Ai fost în viața noastră cu rele și cu bune. Dar deodată tu apari la suprafață. Rece, verde, la față, chiar albastră. Alge și metuze în loc de părul tău frumos, uriașă ca mine și cu un dinte scos. Ochiul drept asimetric privind la mine, fără sutien și rochia lăsată în vine, o întrebare veche îmi revine în minte.
Ce naiba mi-am pierdut eu timpul cu tine? Ai fost nevastă bună, dar de la o vârstă mi-ai amărât viața obtuză și îngustă. Ai făcut 6 facultăți, n-ai terminat niciuna. Ai profesat prin impostură și minciună. Te-ai dat mereu ce nu ești, de lume bună. Te-ai mulțumit cu rolul tău de văgăună. Așa că fii iertată și dă-mi ușor mâna să trecem împreună marea mea lagună. Nu mai suntem de acum printre cei vii. Nu mai bați capul zilnic cu prostii. Mergem de mână, așa, cu apa până la mijloc. Deși nu ne e teamă, nu putem sta pe loc. Căci altă grozăvie acum se întâmplă. Picioarele noastre 4 în nisip se afundă. În jurul nostru marea, de rechine abundă, nu te las acum, nu pot să te las în urmă. Trebuie să ajungem la malul unde se văd zorii, să ne învingem frica de neant și toți fiorii. Aici, pe marea mea, depinzi numai de mine. Nu mai e nimeni să te apere, vezi bine. Nisipurile mișcătoare de la fund nu iartă. Eu nu mai am puteri, te trag, ești disperată. Măcar eu să ajung întreg. Uite și munții. Nu-ți năluciri, ori meandre ale minții. Acum te las, du-te la fund, la Hades. Mai am o șansă, nu se întâmplă des. Singur în lumea asta neagră de apoi, acum sunt singur, nu mai suntem doi. Uită pe mal, fripturi, cartofi cu usturoi. Cum sunt eu acum, așa veți fi și voi. Ha, ha, uită pe mama. Hei, mami, vin acum. Sunt mort. Nu mai trebuie apă cu săpun. Vin de pe marea mea. Ce ție îți plăcea? Sunt eu, fiul tău drag. Nu e nimic aievea. Fă-mi și o salată de roșii. Vine-te și ardei copți. Să simt și eu odată că mă trezesc din morți. Ce dor mi-a fost de tine, iubită mama mea. Nu credeam să ne întâlnim din nou aici, așa. Stai jos la masă, iubitul, dragul meu băiat. Doar până acum pe tine tot te-am așteptat. Ai grijă să te saturi și să mănânci bine. V-am văzut pe amândoi. Unde e ea? Sigur, erați voi doi, tu și nevasta ta. Adu-o la masă, fugi, du-te după ea. Și apoi om sta toți 4, așa ca altă dată. La ostropel bun de pui și cu salată, friptură cu cartofi prăjiți cu usturoi. Doar așa ați ajuns, soț și soție voi doi. Uite-l vine și tatăl tău, s-a dus să taie lemne. Acolo sus, pe cărare, ție-ți face semne. Vai, ce minunat! Suntem acum din nou.
Nu mai plâng și nu mai pare rău. Dar te mai rog ceva. Sper că mă vei ierta. A fost mâncată de nisip pe marea mea. Te rog mult, nu mă mai întreba de ea. Vom fi toți, dar numai 3, cum îți plăcea. Și de-i fi trist, la masă, tu să nu te miri. Eu sunt singur acum, auf meinen Mir. O țară, 2. A fost odată, după 1989, o țară nouă. Spuneați că e liberă. Și așa vă place vouă. La fel de mare părea și mai frumoasă. Trezit din somn într-o geroasă după masă. Câmpurile erau uscate, pline cu ciulini. Grădinile vândute și pline de măslini. Străzile cu gropi și invadate de mașini, râuri și bălți în care peștele se zbate, nu mai aveai acces, erau acum private. Iar dealurile odată cu păduri bogate erau acum rase. Erau toate tăiate. Nimeni nu regreta și nimeni nu le mai păzea. Vașnicile armate erau numai în mintea mea. Tot ce era construit bine a pierit. Fabrici și uzine nu mai sunt de găsit. Conductele de irigații au ajuns la fier vechi. Fermele în faliment, conduse după urechi. Nu mai e țară curată în care m-am născut, în care mă jucam și în care am crescut. Acum sunt trist că am făcut ce am vrut. E o țară în care copiii învață degeaba. Din clasa 1, copiii își dau seama că nu-i normal, că nu-i curată treaba, că nu-i mai așteaptă niciun viitor decât tablete, smarturi și LED color. Și o viață plină de griji, fără sonor. O lipsă cronică de locuri de muncă, mâncare bazată pe euri și pe șuncă, fuga de măritiș și de însurătoare, așa cum era firesc pentru fiecare. În loc de spitale și de școli primare, apar noi biserici și multe cimitire. Litere, cifre nu prea se mai învață.
Istoria a devenit o mare caragață. Fizica este aproape scoasă din liceu. Iar la mate, sigur, nu mai dai de greu. Fac tinerii 2 sau 3 facultăți, pline de fete și mai puțin de băieți. Și apoi toți își atârnă diplomele în cui, căci văd că nu-s de folos nimănui. Se iau de arte, de muzică sau doctorate. Și văd că e degeaba tot, nu mai au parte. Trenul le întârzie sau sar de pe șine. Dacă nu ai carnet, cum o să vii la mine? Uite, nici nu mai ninge afară iarna. E cald și n-ar fi asta mare drama, ci faptul că în justiție dosarele se fac la ordine, cu falsuri sau după bunul plac. Se iese în stradă ca la Revoluție. Se bat cu jandarmii sau cu poliție. Să nu se schimbe legile justiției. E ca și cum ai spune în decembrie 1989 să nu schimbăm nimic. Așa ne place nouă. O țară. A fost odată, în timpuri vechi, uitate. O țară mare și frumoasă în cele toate, cu câmpuri, râuri și păduri bogate, păzite bine de regi și vașnice armate. A fost o țară unde m-am născut, o țară curată în care am apărut, în care de mic copil am crescut, vesel eram și am făcut ce-am vrut. A fost o țară în care am învățat să fiu copil bun, elev emancipat, crezând mereu într-un țel curat, dar care în timp nu s-a păstrat. A fost o țară în anii tinereții mele. Cu litere și cifre mă jucam cu ele. Priveam cum ninge de după perdele, era cald și mă îndrăgeau colegele. Ne plimbam ziua, seara și noaptea. Dar pe primul loc era cartea. Nu aveam griji, era totul de-a gata. Aveau grijă de mine mama și tata. Era totul mai logic și planificat. Nu se făceau diplome de aruncat, de agățat pe pereți și de arătat. Și aerul respirat era parcă mai curat. Și de plimbat pe jos era minunat. N-aveam nevoie de taxi și mașină.
N-aveam cei drept în nici benzină, dar în suflete aveam mereu lumină. Mergeam în discotecă, tot de mână, și apoi dansam și toată noaptea. Lăsam examenele și lăsam cartea. Ne trăiam viața, era departe moartea. În fiecare săptămână vinerea, cu timpul, într-o țară, au apărut cozi. La lapte, carne, ouă, în fiecare zi. La zahăr, ulei, pâine, ciocolată, mere. La brânză, Schweizer și la portocale. Cu timpul, într-o țară, am spune, ideală, cu mulți copii care se duc la școală, a apărut o mare urmă de îndoială. Că totul e fals și nu-i decât spoială. Eram mereu cam înfometați. Ne era frig la toți, femei și bărbați. Ne vorbeau niște oameni pătrați, cu privilegii și bine de tot îmbuibați. Deodată, într-o țară tot s-a schimbat. Cu sânge vărsat, din timp programat. La televizor și radio ne-au anunțat: nimic nu-i valabil din ce am învățat. Că putem trăi bine și chiar bogați din comerț și unii din banii furați. Punând gogoșari în oțet castraveți, e o muncă de fete sau chiar băieți. Sute de mii de copii s-au lăsat de studii, școală și de învățat. Și la noi timpuri, în frenezie mare, au început să cânte și să vândă ziare. Ceasul. The watch is watching you. Câți dintre noi nu și-au dorit un ceas? Un ceas de tihnă, un ceas de bun rămas. Un ceas rămas în al copilăriei impas. Când ne înțepam în nas cu un compas. Am apărut cu toți, tot într-un ceas. Ceas de iubire, un ceas de pripas. Iubita mamă, când fără glas a rămas, și la ureche mi-a spus: din brațe nu te las. Am fost mereu plecat, dar după ceas. Eram întreaga zi la joacă în oraș. Cioburi de lut din toate au rămas. Am mers la școală, tot după un ceas. Nu prea eram atent, ci mă uitam la ceas. Duminica, mereu eram la cules, pe frig, pe ploaie,
îmbrăcați cu fes. Strângeam gratis ce mai pica pe jos. Nu aveam minge pentru mâna mea. Nu aveam ceas să meargă în apă. Nu conta cine și cum va marca. Știi, mingii de-alea ce nu le poți apăra. Și ca elev, un ceas nou, dacă aș avea, lumea-i măreață, lumea ar fi a mea. Găsit prin pod, ori pe altundeva. N-am mai văzut de mult așa ceva. Și mie, dragă tată, dacă mi-l vei da, în veci voi fi cu minte și te voi asculta. Ia, dragul tati, ia ceasul vechi al meu. E telus elvețian și e precis mereu. Numai de-l atingi când îți va fi greu, necazul îți dispare în zbor ca un zmeu. Să-l poți mândru și chiar dacă e vechi. El un divin tic-tac, tic-tac îți bate în urechi. Așa cum vezi oamenii mereu perechi. El bate viața încă din timpurile vechi. O, dragă tati, ce frumos este pe mână! Oare o merge la fel de bine în fântână? Antimagnetic e din materie bună. Automatic, o, ce look aristocratic! Curea de piele, faină și antiacvatic. Mă bucur că-ți place ceasul, drag băiat. E totuși un ceas vechi, nu cum ai așteptat. Eram student când mi l-am cumpărat. O bursă pe un an eu pe ceas am dat. Dacă într-o zi eu nu oi mai fi, te uiți la ceas, te vei înveseli. Are 3 limbi mari și mică, măgarul, iar cea de se învârte este secundarul. E mare lucru în viața asta să ai un așa ceas. Îl privești pe loc, în timp fix ai rămas. În fața ta îți vezi mărirea în viitor. În spate îți vezi trecutul, pe mine dacă mor. Sus, ceruri albastre în care zburăm cu spor. Aici, în mijloc, suntem de mână amândoi. Dăm bice timpului și ținem moartea în noroi. Nimic nu ne întrece, nimeni nu mai e ca noi. În jurul nostru, fulgerele sunt ușori fiori. Deasupra cerurilor nu mai sunt ciori. Numai o mare caldă de poezie și culori. Și noi în mijloc, în
axul marelui ceas, ne revedem continuu, ne spunem bun rămas, ne apropiem și depărtăm la fiecare pas. Ne învârtim continuu, e tot ce ne-a rămas. În universul paralel al vieții noastre, pe cerul deasupra mării verzi albastre, înainte de ultimul nostru bun rămas, am fost tată și fiu, acum piese de ceas. Dacă nu eram eu, pe culoarul 3. Mi-aduc aminte, acum, prieten drag, cum amândoi săream din prag. În apa rece, albastră, verzulie, așa cum ne plăcea mie și ție. La ora 5:30, în diminețile de timp uitate, în diminețile geroase, pluteam pe față, tu pe spate. Ne întreceam ca doi copii. Care ajunge primul, dar să știi că nici acum nu știu cum reușeai de pe culoarul 1 de campion, prin apă la mine ajungeai, în fața mea îmi răsăreai, în 3 secunde apăreai, de parcă delfin, nu om erai. Cu o picătură, tu nu mă stropei. Din orice parte când veneai, în diminețile iernii reci, am mai găsit timp și de povești. Când în bazin, plutind ușor, noi amândoi ne odihneam, cum să not îmi arătai, apa vieții, cum să o tai, iar eu plutind te ascultam, dar tot cum știam, eu făceam. Aveai o mare supărare. La vârsta ta, iubit prieten, n-aveai nevastă și copii. Erai un geniu și doar știi. Voiai copii și o soție înțeleaptă. Dacă se poate, chiar deșteaptă. Nu chiar celebră la fizică și mate, dar măcar cu o facultate. De 10 de ori tu îmi spuneai că nu mai găsești ce voiai. Și ai o vârstă, vai, înaintată. Nu mai ai timp ca altă dată. Atent mereu, azi mâine eu, să fii tu fericit, prieten drag al meu, intrat în magic într-o dimineață, ți-am spus ce aveam de-a spus. Dacă nu o să găsești deșteaptă, și timpul
nu te mai așteaptă, caută o fată simplă și de casă, care să-ți fie nevastă. Măcar un pic la ea să ții și fericiți să aveți copii. Chiar dacă n-are facultate și e celebră în ce poate, așa voi fi. Așa voi face tu să știi. Iar tu însoară-te și fă copii. Eu nu mai am altă disperare decât această mare neîmplinire. Acum mergem amândoi în not, el pe culoarul 1 de campion, eu pe culoarul 3 cum pot, în lumina dimineții cu neon, tu pe culoarul 1 spre sfârșitul vieții, eu pe culoarul 3 spre vremea tinereții. Dacă nu eram eu pe culoarul 3, nu erai tu, de fapt nu erați toți trei. Mixed B, Africanized B. Why I have been blind, carry you in my mind, with no beauties behind, disable me hard to find, a white one, not a kind, of mixed races behind, gypsy with false name, virgin without a shame. There is you I can blame, feeling love you in vain. My soul was like a plane, falling as by still made, stopped there in one time, above earth and behind. Skies and hearts wine, frozen dreams arrive, killed love as a crime. You told me I'm the one, and will not let me down. Played me like a scum. You look like Peter Pan. Told me you want a family. Make me lose all gravity. Now the other side of me hates you and sure will be. Perfect storm, and then we both again will sing free. Our love our secret places, we visited quick races, our nights bad dreams, with cried wet hot faces, singing free laid in bed, feeling love very mad, deep, fast, and so strong, our feelings be among. Body fights not very long, I knew you are not true. I passed hard through your lies and disgrace, but we reach in a place where your love dead, your heart suspended, I see blood in your eyes,
and the devil in disguise, using a mouse as knife, force me make you wife. If I do not respond this, and care you like priest, you killed me like a beast. From back dancing twist, push in error every jurist, knowing you a mixed races, dark and ugly, top to bases, dirty, very bad all days, Chanel for you praise, no solution has for you, gypsy smell is very true. Why you have learned so much? To be a club escort such, every lazy country girls, excited with false pearls, seen at talks or interviews, bad voice, same old news, pretending be a shining star. Not a common one you are, living all like a bazaar lady, no explain, no ready steady, people looking you as freak, having in her bottom a stick. No, you are too much for me, nightmare, don't wanna see. Go in your mixes races free. Want good wife, not mixed bee. Do not hide your face. Nu îți ascunde fața. There's no place good in this world. To hide your face crossed by sword. To hide the poison in every word. To hide every covenant you sworn. I saw that from your childhood age. You wrote dark lies on every page, made mad scenarios in final stage, presented reality distorted, strange. Every friend told me about you, that you speak lies, nothing true. I realize there's nothing to do. To be like us, to be normal too. Look in the mirror at your face. See inner tears of big disgrace. See hidden feelings every place. See wrong a movement eyes race. Turn your back against the walls. Rise your cried face, love calls. We are yet humans, not animals. Even your eyes are break jewels. I saw that in your school age times. Your face had eyes like old wines.
A moment, if you watch their vibes, I may get drunk, but my heart cries. All neighbors told me that time you are sick, sweet friend of mine. Make from things of nothing pride. Make all your life a seek and hide. Look in the mirror at your back. See your shapes are put in stack. See you're standing like a wreck. Even the walls behind have shock. Then slow turn face against mirror. See the despair of your life horror. The lack of fulfillment and sorrow. Soon you will need heart to borrow. Pretending dynamite, girl or more. Take care at fail and not explode. Be you, be normal and not mad moan. You are a simple girl on life shore. Not a star yet, you should be glad. Being a star now might be sad. Not a top person in this life mad. Not a top wife every night in bed. Present people a bright new face. Hide your dark soul and disgrace. Show your real face in every place. It is all you have to show, just face. Blue skies, ceruri albastre. Suntem în cerurile albastre amândoi. E foarte frig acolo sus, dar nouă ne e bine. N-aș fi crezut, dar sunt acum cu tine. Suntem în aurora boreală, doar noi doi. În centru e planeta iubirii noastre mari. Este și ea înghețată de milioane de ani. Atât de rece ca și iubirea îngheață. Și sentimentele ni se transformă în ceață. Iubirea noastră-i de culoare neagră. Luminii nu e dat să aleagă. Stă în capcana prinsă flacăra iubirii și în cerurile albastre culoarea fericirii. În primul cer albastru clar ne-am cunoscut acum o săptămână. Ne-am plăcut și ne-am ținut de mână. Albă imaculată, frumoasă, talentată. Mi-ai jurat veșnic o dragoste curată. Și să-mi dai mâna ta cadou în dar, în cerul de la mijloc e flacăra iubirii. Ne cunoaștem bine și de ani de zile. Mă iubești fierbinte, îmi dai albastrul fericirii.
Nu-i chip o clipă ca eu să scap de tine. Ești cel mai dulce și fierbinte companion. Mă faci să-mi fie cald continuu și să mă simt om. În cerurile înalte, de albastru luminos, noi ne plimbăm de mână și ne iubim pe jos. Mă atingi din când în când, tandru duios, mă rogi să nu plec și să te iubesc frumos. Se simte căldura venită de la soare. Ne bucurăm unul de altul fiecare. Ne înălțăm spre cerul plin de stele, ne iubim și ne jucăm acum cu ele. Dincolo de cerurile noastre albastre, e iarăși spațiul rece infinit. Ca în clipa în care te-am găsit. Ne deplasăm cu niște vehicole ciudate. Parcă am fi nu pe planeta noastră rece, parcă am fi pe Marte. Însă iubirea mare nu ne trece. Te ții de mine pas de pas. Mergi pe urmele mele pe nisip. Nu mă lași singur niciun ceas. Nu mă lași să-ți spun vreodată bun rămas. Ești primul meu și ultim dulce companion. Mă faci să simt fierbinte și să fiu al tău om. Unde merg eu, în urmă vii și tu. Iar când eu dorm, tu mă aștepți cu minte. Ești cea mai dulce și mă iubești fierbinte. Nu-i lucru să-mi doresc și să spui nu. Mă simt mereu un om în magic. Îmi cânți cu vocea ta frumoasă, mă săruți tandru și mă aștepți la masă. De n-ai fi tu cu mine, ar fi tragic. E cerul plin de nori. Ridică capul din pământ. Îți spun acum a mia oară. E al nostru tainic legământ. Știu că tare te înfioară. E cerul plin de nori afară. Să nu te văd plângând. Uite ce nori negri ai adus deasupra vieții noastre. Nici nu văd soarele în apus. N-aud cântările măiastre. Când mă privești, ai lapsus. Nu văd zările albastre. E cerul plin de nori în noi. Ai lacrimi de senin în ochii tăi. Vrei să te iert? Mă rogi și apoi să fim din nou numai noi doi. E vântul rece al dimineții. Pe lac sunt valurile vieții. Te uiți pe malul depărtat. Știi, nu ți-e sufletul curat. Am așteptat, dar ce păcat, nu am găsit păstrăvi în lac. E cerul plin de nori în lume. Tu
Nu mai ai deja un nume. Ești piatra verde din lacune. Când mă iubești, tot vrei a spune. Nu mai am ochi ca să te văd. Nu mai am auz ca să te cred. Ești vântul rece de pe ape. Ești țipătul acut în șoapte. E cerul plin de nori aproape. Un zid pe veci ce ne desparte. Un foc pe ape ce tot arde. Gheața pe lac acum se sparge. E cerul plin de nori și îngeri, de atâtea minciuni și plângeri. Plâng norii peste lac în ploaie, plâng îngerii, inimile în moaie. E cerul plin de nori și păsări, apa fierbinte de atâta flăcări, de vorbe false și măscări, de versuri triste fără autori. E iarba verde și frumoasă, plină de rouă ca de acasă. Și stăm în parc la o terasă, îmbrățișați la aceeași masă. În jurul nostru sunt numai flori, mii de petale în vii culori. În ochii tăi văd calzi fiori. Ești tu acum și parcă zbori. Te uiți în ochii mei îndrăgostită, vezi sus în nori o inimă jumate, vezi și un trei lat și dat pe spate. E cerul plin de nori și șoapte. În vântul rece auzi o melodie, cea care îți plăcea mult ție, cea care mi-o cântai tu mie. Acum nu-i melodie, e urgie. Nu mai muncim în fabrici și uzine, ci în moluri, dar ne e bine. Tati m-a întrebat la școală unde mai muncești tu acum și unde te mai duci tu dimineața. Avem acum tot ce am dorit. Nu mai e însă nimeni fericit. Viața lipsită de griji a pierit. Copii, pentru voi am muncit. Îmi amintesc prima oară. De mână vă duceam la școală. Era toamna frumoasă afară. Grădinile erau aur la țară. Aveam și servicii la oraș. Trenul mergea gratis cu naș. Aveam chiar și o mică mașină. Îmi rămâneau bani de benzină. Treabă făceam așa, la duzină. Banii zburau până la chenzină. Viața era mereu sărbătoare. Viața era ok pentru fiecare. Mai mare, mai mic.
mai slab, mai voinic, mai slab pregătit sau chiar erudit. Nu-mi trebuiau multe să fiu fericit. Cu timpul, toate au apus. Viața lejeră s-a dus. Muncesc mereu, zi lumină. Nu mai am bani de benzină. Am o rablă pe post de mașină. Banii nu ajung până la chenzină. Mi-e foame mereu și în sufletul meu e o tristețe adâncă. Haide, copile, mănâncă. Azi n-o să-ți dau bani de tramvai. Mergi la școală pe jos. Sandale de ai. N-am luat salariul de o lună. Mama ta ce o să spună? Tati m-a întrebat la școală. Unde mai muncești tu acum? Și unde te mai duci dimineața? Nu dau la nimeni socoteală. Unde lucrez, nu vreau să spun. O, greu mai e acum în viață. Copile drag, doar vezi tu bine. Nu mai muncim în fabrici și uzine, ci în moluri, dar ne e bine. Tu ai mai multe voci. A fost odată o minunată fată, cu ochi ca în povești. Pe loc te îndrăgostești, în ei de o privești. Cămașa-i albă curată și mă iubește prima dată. Dar a făcut o lată, căci pentru ea în magic am coborât și iată. Eu i-am adus o melodie. Și ce mi-ai spus tu mie? Eu am mai multe voci, dar numai una-ți place ție. Vocea duioasă a iubirii. Tu ai mai multe voci, dar numai una îmi place mie, vocea ta caldă a fericirii. 3 flori, în 3 culori, ți-ai pus în păr și una e a ta. Numai tu ești așa, e purul adevăr. Ce culoare au ochii tăi când eu privesc în ei? Albaștri sunt ochii mei când e soare afară, ca seninul cerului. Verzi sunt ochii mei când suntem în pădure. Iubirea ne înfioară, gri sunt ochii mei când după tine tristă aduc norii pe cer, învăluită în mister, pentru a mia oară. Căprui sunt ochii mei și iubesc prima oară. Prima mea iubire e ultima. Așa-i la noi datina. Sunt lucruri cu care nu te joci.
Te aștept cu vocea caldă, la mine să te întorci, să mă iubești prima oară, să fii al meu în veci. Tu ai mai multe voci, dar melodia dată ție o cânți cu vocea ta subțire. În părul tău sunt 3 flori, curg pe cămașă în 3 culori și te iubesc prima dată. Prima mea iubire-i ultima. Ce dacă am făcut-o lată? Tu ai mai multe voci, dar acum o aud pe cea groasă, vocea care spune nu-mi pasă, că iubirea ta nu mă lasă nici măcar să mai ies din casă. Mama mea e o stea. Când a murit mama mea, a fost ziua cea mai rea. N-am crezut că simți așa, că am ajuns pe o stea unde râu de lacrimi curgea după draga mama mea. Inima-mi stătuse în loc. Eram rut de la mijloc. Aer nu aveam deloc. Pielea mi-ardea în foc. De ce oare m-am născut? Prunc iubit cu suflet mut. Acum mare pe steaua mea, să plâng tare după ea. Mai bine muream și eu decât să sufăr așa de greu. Vai ce dor mie, mama mea, de tine pe steaua ta.